Bună tuturor! Numele meu este Laura. O să dau ceainicul ăsta la o parte că nu stă prea bine. Astăzi am revenit la un videoclip nou și interesant, tutorial cum să vă faceți un ceai cald fără ceainic. În caz că vreți să-l faceți fără ceainic și sper că deja te-ai abonat la canalul meu de YouTube. Dacă nu poți face asta chiar acum, poți să apeși pe clopoțel să fii la curent cu tot ce postez eu și dă un like acestui video și un share să vadă și prietenul tău. Asta m-ar ajuta foarte mult și noi putem să începem. Deci, mai întâi o să vă zic ingredientele, ca să zic așa. Ceai pachețele, o farfurică din asta, așa mică, nu foarte mare, zahăr la dorință, cine dorește să-și pună, eu una chiar îmi doresc, și o cană în care să vă faceți ceaiul și încă o cană cu apă, apă simplă și o turnați în cealaltă cană, așa. Sau puteți deodată să vă puneți în cana care vreți să vă faceți ceaiul. Acum trebuie să îl puneți în microunde. Deci punem cana cu apă în microunde și o punem cam până la 1 minut. Cam atât. Și așteptăm. Ok, deci după ce v-ați scos apa voastră fierbinte, luați un pachetel de ceai. Ok? Am luat unul, îl puneți așa și aoleu, e fierbinte și faceți asta până se colorează apa, se transformă în ceai. Doamne, o să fac eu câtva timp și o să revin. Ok, deci am făcut câtva timp, o să mai fac așa câte un pic. Iar acum puneți pachetelul ăsta în farfuria asta mică sau puteți să lăsați în ceainic, de exemplu. Puneți zahăr cine dorește. Eu una vreau să pun, 2 lingurițe. Și da, ceaiul e servit. Sper că v-a plăcut tutorialul meu. Eu am fost Laura și sper să vă bucurați de ceaiul vostru făcut fără ceainic. Și noi ne revedem într-un nou videoclip. Pa, pa!